Înțelegeți? Bun, acum atâta nu cred că dar consiliul fiscal ar trebui să facă în care costul acestui kilometru, că totuși a fost și ministrul transporturilor în vreo 5 guverne. În momentul în care vezi că sunt contracte de 50 de milioane de euro pe studii de fezabilitate. Asta e corect, de ce am spus? Eu cred că asta nu trebuie să ai nicio informare, pur și simplu să stai atenție, să te uiți pe buget. Atenție, Roberta, iar cu asta eu am vorbit strict despre referirea la Comarni. Niște întrebări care sunt ridicate să vezi aceeași abordare și cu Victor Ponta. Haideți să ne amintim de un singur lucru. Faptul că Victor Ponta a spus că dacă până în 2016 autostrada Comarni-Brașov este gata, el nu mai candidează nicăieri. Astăzi să sperăm că anunță până 1 august, cum a zis dumnealui, că nu va mai candida la președinția țării, deoarece autostrada Comarni-Brașov, nu mă întreb. Păi că nici eu nu te-am întrebat. Dar cum să spun ceva, că tu te adresezi mie. Eu am făcut comentarii. Deci, eu sper că până în 1 august, domnul Victor Ponta va anunța că nu va mai candida la președinție, pentru că, în mod evident, autostrada Comarnic-Brașov nu va fi terminată. În același timp, nu evoluează de nicio culoare lucrurile acolo. Mi s-a anunțat începerea lucrărilor, existența unui consorțiu, finanțare acelui consorțiu. Deci nu vorbim de niște lucruri care s-au întâmplat. Și eu vă spun că Alex Nazare, cel care a fost ministru din partea Partidului Democrat Liberal, a ieșit și a vorbit de foarte multe ori despre autostrada Comarnic-Brașov și neregularitățile care se întâmplă în procesul de, construcția acestei autostrăzi cu toate etapele premergătoare. Una pe porturilor. Sau putem să traiu ce și înveți. Stați liniștit, nu vă interesează subiectul acesta. Facă pentru cunoscători. Se știe că durează undeva la 2 ani de zile aceste negocieri și atunci mă întreb nu legitim. Domnul Șova, mă întreb legitim de ce nu i-ați comunicat și domnului Ponta, care a spus că nu mai candidează dacă autostrada nu e gata în 2016, iar dumneavoastră a zis că vă mutați cu cortul pe autostrada respectivă. Mă mutam cu cortul după ce începea construcția, dar n-a început construcția. Nu am unde să mă mut cu cortul deocamdată. Domnul Șova, două secunde. Avem un verdict de la Eurostat referitor la autostrada Comarnic-Brașov, care spune așa, riscul pe care statul român vrea să și-l asume prin contractul de construcție al autostrăzii presupune cheltuieli care depășesc plafonul de deficit excesiv de statul român. Are o treabă cu acest lucru, domnul Șova, pentru că el intră prin garantând aceste firme, deci aceste lucruri intră în deficitul pe buget, corect, domnul Șova? Incorect total, doamna Anastase, nu există niciun răspuns de la Eurostat. V-am citat din documentul lor, domnul Șova, haideți. Vă rog să puneți la dispoziție documentul, dacă l-aveți. Nu există un răspuns de la Eurostat. Vă așteptăm, domnule Șova. Dar deficitul excesiv există această sesizare și de statul român este implicat, nu cum a spus dumneavoastră că nu este implicat. Statul român a sesizat Eurostat? Să spun doar un singur lucru, absolut toată presa este plină din data de 5 iunie și până în 10 iunie cu corespondența dintre Institutul Național de Statistică și Eurostat. Solicitarea a venit din partea instituției române pentru un punct de vedere, iar ceea ce v-am citat face parte din răspunsul Eurostat. Autostrada Comarnic-Brașov trebuie să fie inclusă în deficit. Da, și ar greva și deficitul. Deficitul bugetar de statul român este evident parte la acest proiect și parte acestei negocieri. Afectează deficitul României. Deci, domnul Șova, în ciuda, nu-i așa, profesionalismului dumnealui fără margini, a mințit din nou. De această...